Seria Întâlniri periculoase, narcisistul și anxiosul. Episodul 7. Frica de pierdere și captivitatea emoțională. Pentru anxios, frica de pierdere este nucleul durerii. Această teamă devine combustibilul care alimentează întreaga relație cu narcisistul. Orice semn de distanțare este perceput ca o amenințare, ca dovada că urmează abandonul final. Narcisistul exploatează această frică. Fie prin retrageri bruște, fie prin jocuri de putere, creează contexte în care anxiosul simte că iubirea poate dispărea în orice clipă. Astfel, anxiosul devine tot mai prins, dispus să accepte chiar și lipsa de respect, doar pentru a păstra ferimiturile de afecțiune. Captivitatea emoțională apare atunci când anxiosul își pierde libertatea interioară. Toată energia lui se consumă în încercarea de a preveni pierderea. Supraveghează, se justifică, se sacrifică, se transformă în cineva care nu mai este el însuși. Dar paradoxal, cu cât se străduiește mai mult, cu atât pierde mai mult din propria esență. Frica de pierdere face relația să pară imposibil de părăsit. Anxiosul ajunge să creadă că suferința prezentă este un preț mai mic decât golul pe care l-ar simți fără narcisist. Această iluzie menține lanțurile invizibile care îl leagă de relația toxică. Lecția acestui episod, frica de pierdere, nu este dovadă de iubire, ci semnul unei răni vechi care cere vindecare. Liberarea vine din recunoașterea faptului că pierderea narcisistului nu este o tragedie, ci începutul recâștigării propriei libertăți sufletești.